Salutare lume, bine v-am regăsit și da, mi-a crescut părul. Iată, am ajuns și la vlog 6, ceea ce înseamnă că au trecut 6 săptămâni de când am început să fac lucrul acesta și pur și simplu nu vine să cred. Încerc să intercalez toate lucrurile pe care le-am de făcut, acestea fiind facultate, proiecte pe care le am și le lucrez în background, vlogul și, nu în ultimul rând, Vocea României. Am observat că lumea îmi propune să fac cover la piese care și mie îmi plac, așa că pe viitor o să fac un vlog separat în care abordăm acest subiect și desigur voi încerca să mă focusez mai mult și pe acest lucru. În altă ordine de idei, săptămâna asta am avut un alt eveniment unde am întâlnit lume foarte mișto care mi-a dat un vibe foarte bun și vreau să zic că și de această dată am fost surprins de niște lucruri tare frumoase. Pe lângă faptul că din nou am fost mișcat să revăd niște persoane care au venit de la distanțe serioase să vadă cum cânt eu, am primit și un cadou și a fost foarte funny cum am primit acest cadou. O să vă explic imediat. Ca un brief summary, unul din oamenii din local mi-a zis să merg cu el până la mașină să-mi dea un cadou de la cineva pe care nu poate să-l numească. Și eu mă gândeam, de ce nu mi-l dă aici? Dar de ce m-a chemat la mașină? Oare mă așteaptă cu 5 afară să-mi iau omorul? Dar aia e, mi-am luat inima în dinți, mă pregătesc de bătaie, ies afară, mă duc la mașină și ghiciți ce? Pam, mare pun în gură ce mi-am luat. Mi-au dat de m-au julit. Glumesc, mi-a dat cadoul și am rămas like, wow, man, ce drăguț poate să fie. Hai să vă arăt și vouă. Asta am aici. Am și un bilețel pe care nu o să vi-l arăt desigur, dar vă arăt cadoul. Uite, uite ce drăguț! Vă dați seama că l-am desfăcut pentru că eram super curios dacă cineva mi-a photoshopat vreo pe față. Sincer, mă așteptam mult mai mult la chestia asta decât la lucrul ăsta așa drăguț. Hai să urmărim împreună cum a decurs treaba acolo. Niște aplauze, vă rog, dacă se poate, toată lumea atentă, toată lumea cu mine. V-a plăcut? V-a plăcut, nu? V-a plăcut? Fetele de acolo le-au plăcut? Mersi. Următoarea piesă este o piesă compusă de mine. Sper să vă placă. Apar n-am. Ia să vedem. Ia te-i. Hey! You could be my baby, I'm sure. You could be my baby, but you want something more. You could be my you could be my baby, but you're on the floor. You could be my baby, but you're a little more. You could be my piesa intitulată Girls, Girls, Boys. Piesa asta o am și pe canalul de YouTube. Desigur, dacă vreți să vă duceți să căutați și acolo, e foarte ok, foarte mișto. Panic at the Disco, Girls, Girls, Boys. Vă mulțumesc din suflet! Bun! You don't know
Ce face toată lumea? Cum se simte? Sunteți ok? Sunteți bine toată lumea? Da? Ia strigați-vă! Da? Sunt? Ia? Sunteți ok? Da? Vă compunem? That's why your body's crazy. But you can't go yourself, that's where it's difficult. Girl, I've seen your eyes and it's something inside makes you evil. When you do know, cause they just say, don't understand you so how could you be so low? You can sleep after the bed, all you alone, the whiskey low. Mulțumim din suflet oamenilor care au fost acolo și au apreciat într-un mod activ munca depusă. Eu țin să mulțumesc prietenilor care au fost cu mine și m-au ajutat cu toate lucrurile ce țin de organizare și filmare. Și nu în ultimul rând, mulțumim organizatorilor. Nu uitați, data viitoare, duminică, ora 20, vom posta un alt vlog minunat. Desigur, dacă vineri nu voi avea duelul și voi fi rupt de oboseală. Și pentru că viața e frumoasă, v-aș ruga să apăsați butonul de like, share, subscribe, asta mă ajută pe mine foarte mult. Vă mulțumesc că și de această dată ați fost cu noi și ați vizionat acest vlog. Desigur, ne vedem duminica viitoare. Best wishes.